Hai să vedem cum arată. Vedeți? Da, da, mai rău. Acum da. Presimte și o să te ia spați. Hai să luăm de la pistol. Probabil că te-ai spart pe ăla, știi? Hai să vedem. Sunt considerația. Nu curs din asta care... Da? Bați, după ce ridic eu paharul, bați pe ăsta la sec, întorci cu ăsta, bați paiul și tragi. Hai, rămâi fără mustață, nu mai să cu tine și până într-o mustață mai nouă. Ai făcut adă față. Am o să fac o flacără milice va fi tuntă. Wow! Poftim? Dăm cu picioare când mărim. E în gură, să ce puta și de-am mecurizul s-a spunea figurată, ca Hai, picioarele lui Michael Flatley. Depinde cum bei. A fost că el la figură și deși mâncața mai unică și trebuie. De ce? Nu știu, pula mea. Bate 36 bătăi pe secundă, mult am tata, că plănește pe secundă. Deci acum a spus și tu. Hai, da. Ai, ai, ai. No, și-au mustață, stai. Dar nu, stai, Stai nu, să pună uite, paharul. musta. Stai, da, să strâng eu flacăra. Paharul, stai. Ești mecherie aici. Numai să strângă flacăra. Da, cum să nu se stingă fără aer? Nu, pui și o ramen cu dejun și desertul și cina. Trage! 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 Hai, alcoolicul anonimul. Mai trage să! Mai să! Hai că poți! Și cu curul, dar nu pot cu gura. Eu dacă mă pui cu mută tot pe aici. Nu pot să ți se pare lângă de bere. Bă, m-a rămas 2 stropi acolo. E tare ca o pipă. Câte degete se jucă? Și în video. Da picturi? De ce vorbește românește la tine? Că e și Nu picturi. Câte picturi vede aici? este la plural. Stai imediat să dăm băiale. Stai un pic, mă. Totuși. Da, reacția au fost, da. Da? Let's see you try, bitches. Nu băut. Nu fă mă, putu-mă. Fă-mi că trebuie să fie